Astăzi mi-e poftă de langoși umpluți cu brânză, așa cum mâncam în copilărie. Și pentru că nu cumpăr produse de patiserie, îi vom face împreună de la zero și veți vedea cât de simplă este rețeta și cât sunt de delicioși. Langoșii sunt foarte pufoși, plini de umplutură și foarte gustoși. Pentru aluatul de langoși vom avea nevoie de 1 kg de făină, 300 de ml de lapte, 300 de ml de apă, 20 de grame de drojdie uscată, 2 linguri cu zahăr, 50 de ml de ulei și puțină sare. Iar pentru umplutură vom avea nevoie de 200 de grame de telemea, 200 de grame de brânză dulce de vaci, o legătură de pătrunjel și puțină ceapă verde sau arpagic. Pentru început voi pregăti aluatul pentru că trebuie să dospească și voi începe cu lichidele, adică cu apa, care este călduță și pe care o voi amesteca cu laptele, la fel, este călduț cât să nu ardă la deget. În acest amestec voi adăuga și drojdia uscată, puteți folosi și proaspătă, 40 de grame. Adaug și zahărul și amestec bine cât să se dizolve drojdia. Voi lăsa amestecul să stea pentru 5 minute înainte de a mă apuca de frământat. După ce au trecut cele 5 minute, putem adăuga sarea în făină și voi amesteca puțin pentru a distribui sarea. Iar apoi voi adăuga câte puțin din lichid și voi începe să frământ. Dacă vreți să vă ușurați viața, bineînțeles că puteți frământa acest aluat și la robot. Voi adăuga și uleiul și amestec bine astfel încât toată făina să fie incorporată în acest lichid. Când aluatul s-a format, îl scot din bol și îl voi frământa foarte bine pe blatul de lucru pentru aproximativ 10-15 minute sau până când e foarte suplu. Când este gata, cam așa va trebui să arate aluatul, trebuie să fie foarte suplu și doar foarte puțin lipicios. Voi pune aluatul într-un bol uns cu puțin ulei. Voi acoperi bolul cu folie de plastic și îl voi lăsa să crească la loc călduț până când își va dubla volumul. Acum trebuie să știți ceva. Făina este diferită și va absorbi diferit lichidul în funcție de mai mulți factori. Umiditatea din aer, tipul făinii și chiar anotimpul. Astfel că va trebui să ajustați ușor rețeta în funcție de aceste lucruri. Dacă aluatul este prea moale, mai adăugați făină, iar dacă este prea dens, mai adăugați puțină apă. Consistența trebuie să fie cea pe care v-am arătat-o. Umplutura este și foarte simplu de pregătit. Pur și simplu vom amesteca toate ingredientele. Voi începe cu telemeaua și eu am aici telemea de oaie, însă poate fi de oricare doriți. Peste ea voi adăuga brânză dulce de vaci. Puteți folosi orice brânză nesărată. Și apoi verdeața, adică pătrunjelul, și ceapa verde sau arpagicul. Mai puteți pune mărar, însă eu nu sunt mare fan. Amestec foarte bine totul. Iar umplutura este gata. Aluatul și-a dublat volumul, așa că îi voi trage un pumn zdravăn. Iar cu mâinile unse cu ulei, voi lua o bucată din el, pe care o voi transforma într-un langoș. Aplatizez pentru început aluatul, cât să-i dea o formă aproximativ rotundă. Voi adăuga puțină umplutură și o pun mai mult în partea de sus, pentru că apoi va trebui să pliez aluatul. Cu ajutorul degetelor închideți foarte bine langoșul, astfel încât umplutura să nu iasă în timpul prăjirii. Voi prăji acum langoșul în baie de ulei. Uleiul a fost încălzit la foc mediu și îl voi lăsa la prăjit pentru 4-5 minute sau până când langoșul este frumos rumenit pe ambele părți. Când langoșul este frumos rumenit, îl pot scoate
și îl voi pune pe prosoape de hârtie pentru a absorbi uleiul în exces. Și voi face langoșii până când voi termina tot aluatul. După preferințe îi puteți face mai mici sau mai mari. Aveți grijă totuși că ei vor crește foarte mult atunci când vor fi prăjiți. La fel voi pune umplutură și voi închide foarte bine langoșul. Îl voi pune la prăjit și la fel îl voi lăsa până când va fi frumos rumenit. Dragii mei, am terminat de prăjit toți langoșii și cam așa vor arăta. Din întreaga cantitate veți obține aproximativ 10 bucăți, dar 10 bucăți mari, aproape uriașe, așa că depinde de voi dacă vreți să faceți langoși mai mari sau mai mici. Ce pot să vă spun este că acești langoși sunt absolut minunați, foarte pufoși și incredibil de gustoși. Dar nu mă credeți pe cuvânt, haideți să vă arăt și unul și să-l rupem bineînțeles. Foarte pufos în interior, cu suficientă umplutură și cu un gust absolut minunat. Langoșii umpluți cu brânză se pot servi ca atare, însă merg foarte bine și stropiți cu puțin mușdei sau unși cu puțină smântână. Sunt absolut delicioși în orice combinație. După preferință, puteți umple langoșii cu orice doriți voi, merg foarte bine cu gem sau cu ciocolată. La fel de bine îi puteți umple și cu cașcaval sau, de ce nu, cu o combinație de ciuperci. Sper din suflet să încercați și voi această rețetă de langoși umpluți cu brânză și să vă bucurați de ea împreună cu întreaga familie. La revedere!